Doamnelor și domnilor, dragi prieteni și admiratori ai artelui Bradea, mi s-a făcut o mare cinste să vă vorbesc despre personalitatea lui Grigore. Atunci când recunosc în opera încheiată a unui artist constant a pertinențelor stilistice, care sunt proprii artei sale, ating în fapt modul în care acest om se situează în lume. Rândurile dedicate lui Grigore Bradea balansează, pendulează între aceste două perspective, anume între ceea ce se vede, vedem, ceea ce este accesibil simțurilor și lăuntricitatea care transpare din lucrarea mâinilor lui. E de prisos să adaug că una se citește prin cealaltă. Împreună aceste două perspective, care pot fi aduse la convergență, alcătuiesc un întreg pentru privitorul operei plastice, privitorul care sunt. Literatul care pune un cuvânt pe hârtie știe că el transcende a nevoie marginea sferei lui semantice către semnificatul existențial autentic. Că semnul rămâne de cele mai multe ori încarcerat în uzul comun, în leșia banalității despre care o estetică militantă de astăzi ne spune că este singura importantă. În artele plastice și în deosebi în sculptură, trecerea aceasta este și mai greu de realizat. Lui Grigore Bradea, saltul acesta către semnificatul existențial de-a reușit. Pe Grigore Bradea l-am cunoscut la liceul numărul 2 din Năsăud. Firea lui liniștită nu permitea în primele zile când am devenit colegi să întrevăd artistul. Pe cel care s-a vânturat printre producătorii de artă, a ajuns la oarecare notorietate, experiența l-a învățat să accepte ciudățenile, uneori chiar stridențele în comportament. Nimic din aceste stridențe sau ciudățenii în comportament nu era manifest în personalitatea lui Grigore. Și schimbări în acest sens n-au survenit nici mai târziu. În fapt, el era un om grav, era sociabil, însă nu buraliv. Era mai degrabă un om reținut, un om discret, dar și cu haz bucalic. De o rară bună cuvință, lui Grigore nu-i plăcea să se bage în față. Pe seama unui coleg de-al lui a ajuns la București, în capitală, unde acesta a alergat cu o lucrărică sub braț de la o expoziție largă, ca să fie văzut. Grigore se amuza fără răutate. Grigore venea dintr-un mediu unde colectivitatea restrânsă a satului, în virtutea unui cod social practicat în forme de cultură milenară, nu tolera și nu aproba individualismul deșurchiat, propriu mai degrabă marilor aglomerări umane, marilor orașe, cu masele lor anonime și unde pentru a fi remarcat trebuie să urci neapărat pe un scaun în piață publică, să te vadă lumea. Sistemul cultural de referință al personalității lui era altul și nu știu ca Grigore să fie abdicat de la acest sistem de referință. El era preocupat mai cu seamă de lucrările lui Brâncuș pe care le aprofundase. Dar nu în felul literatur, care descoperă semnificații oriunde, chiar și acolo unde ele nu există. Nu. El era meșteșugarul pentru care interesul sta altunde. Vorbind despre Brâncuș, el îmi atrăgea atenția asupra contrastului tectonic între o suprafață usturită și cealaltă care abia era atinsă de dată. Lăsată în tradiție, cu aspectul bluzuros al materialului. Din capul locului e de spus că numai cel care este el însuși, în meserie și lucrează cu materia, reține amănuntul tehnic. La care adaug că nici măcar aceia care au contact nemijlocit cu ea nu au cu toți aceeași putere de bătălie. Nu știu de ce. Într-o seară, Grigore m-a luat la gazda lui și păstrez amintirea acelei seri ca de o revelație. Și n-a fost singur la întâlnirile noastre.
Mi-a arătat mai întâi desene care m-au surprins prin siguranța ductului, simplitatea lor expresivă, predând un îndelung exercițiu. În vreme ce priveam nu câte un nud conturat într-o linie continuă, lui scăpa așa cât un comentariu scurt, privind rostul unei linii curbe, trasând un șol sau o încheietură. Evit să mă întreb câte din aceste desene s-au păstrat. Și trebuie să zic, spre surpriza mea, că s-au păstrat multe și au fost puse în valoare. Nu mă așteptam la surpriza de a le vedea aici în expoziție. Unele din ele, pe care le port mai în amintire, unele din ele nu am. Ei bine, multe din aceste desene reproduse în albumul Apărula Carmides comunică grația trupului feminin, tânăr și inserția lui în fluiditatea fiului. Se poate vorbi despre erosul acestor linii rotunde la el, care tind să se înscrie în niște cercuri care au protest. Un exemplu din ăsta, păcat că nu avem lucrare aici, aș putea să vă arăt. Priviți sistemul acesta de cercuri din această lucrare. Toate aceste cercuri au ca efect transmiterea sentimentului de ocrotire. La el vom întâlni și verticale prelungi, pe care atunci când le întâlnim, ele creează totdeauna o atmosferă solemnă. Nici atunci, nici mai târziu n-am întâlnit la el linii frânte, dramatic, și tot așa n-am găsit la el violența aceasta disproporțiilor volumelor. De ce? Mi-am pus întrebarea, pentru că imaginea lui pe care el o purta, pe care artistul Grigore Bradă o purta cu sine, nu le permitea. E un refuz al lor în altă. În câteva din acele desene apărea o înclinare a capului feminin. Am întâlnit-o și în lucrările altor sculptori din epocă. În contextul operei lui Grigore Bradă, însă, această înclinare a capului depășește convenția unui gest. Pentru că o rea adesea, eu îl interpretez ca pudoare, sfială. Era, în fapt, sfiala artistului în fața frumuseții trupului unei femei, care este un echivalent al frumuseții lumii de aici, care ne este dat. De aceste limite esteziologice ale simțurilor, trebuie să spun, trece numai ascetul și în raritate extremă artistul vizionar. Menționez imediat că la îndelungul exercițiu al lui Mihalnice se adăuga invitația imperioasă ca editorul să întregească el însuși ductul grafic elegant cu trăsături simple ca de atletic. Și ne-a povestit de cărbunele înalte pe care și-l confecționa singur la institut. Idoma un meșter medieval care și-a amestecat singur văpsele. La năsăut îi ducea dorul. În desenele de mai târziu, cu el, trăgea păsând pe o margine a cărbunelui, o dârcă densă, groasă, pentru ca în cealaltă margine, un pic ridicată urma, să se rarefieze până se pierde totul pe fundul hârtiei. Intersectate de linii subțiri, dârele acestea grele creau un contrast fi plastic între ceea ce este volatil, zboară, se ridică, și ceea ce are greutate, pondere materială. Pe toate aceste lucrări din această perioadă veți observa la fel apăsarea graduoasă, după care, mai puțin aici, veți vedea și linii subțiri care intersectează spațiile astea trasate cu cărbune gros. E bine, mi-a arătat și o lucrare, un cap de copil, pe care îl mângâia capul ăsta de copil și spunea: acesta e năucul meu. Îl adusese de la institut. Spre surpriza mea aici, l-am văzut. Uitați, ăsta este năucul lui Grigore. La sfârșit, mi-a prezentat sculele pe care le folosise la institut. Imaginați-vă, atunci când am mers la el, el stătea într-o gazdă. Odaia era folosită, singurul lucru interesant și frumos acolo era masa lui de lucru pe care desena și pe care se aflau desenele lui. Ei bine,
Ne-a arătat și sculele pe care le-a folosit la institut. Între ele se afla o bardă cu tăișul lat și coada scurtă de lemn, lucioasă de o utilizare frecventă. El avea această bardă de la Spermezeu, satul în care venise pe lume. Și mândru, mai mândru decât de desenele lui, m-a pus să iau barda asta în mână. Și m-a întrebat, zice, cum se așează coada acestui topor în palma ta? Păi am rămas, vreau să vă spun că am rămas mirat. Dar în întrebarea lui astăzi, citesc o întreagă tradiție a uneltei și a artei lemnului de narului local, despre care Brâncuș spunea că numai românul și africanul o au. A fost o oră astrală când Oliv Mircea, Vasile Tolan, Miron Duca, Grigore Brada, susținuți călduros de Virgil Ciomo și subsemnatul, au înființat un cenacul la Bistrița. Căruia, cu timpul, mi s-au alipit și alții. Și trebuie să vă spun că Virgil Rațu a fost o gazdă bună a acestui cenacul în acel timp. Tenacitatea lui Oliv și a lui Vasile a fost salvatoare. Târgul Bistriței era smuls din amorțeala pe care Rațu a surprins-o excelent în povestirile cu Alfons. Apoi au venit saloanele Rebreanu și, în sfârșit, afilierea la Uniunea Artiștilor Plastici. Fusese creat astfel un cadru cultural în care artiștii și intelectualii orașului evoluează și astăzi. Încet, încet, memoria actului fondator, încăpățânat al câtorva, se estompează. Efervescența culturală mai nouă, nu vreau să zic războiul eruilor, turtește amintirea acestui act. Grigore a cunoscut-o pe Floarea, s-au căsătorit și el s-a mutat la Bistrița. N-au obținut locuință în oraș, ci la 4 km în comuna Unirea și bistrițenii vechi o numeau Altdorf. Dar de fapt noi ziceam toți Aldorf și nu Altdorf. Din 65 a început exodul sașilor în RFG și pe urma lor au rămas multe case goale. O asemenea casă cu grădină în spatele ei a primit și tânăra familie Brada. În tinda podită cu cărămidă arsă pe jos, lângă perete în dreapta, se afla o vană de lemn cu mauzitare pentru a amesteca mortalul. Și Grigore își ținea din ea lucru. N-a arătat mai întâi grădina unde plănuia el să lucreze. Apoi am intrat în casă. Soția lui, Floarea, era la serviciu. În odaia cu grinzile negrite de fum și trecerea vremii, cu care viețuiseră câteva generații, se afla o sobă cu rumeiuș pentru încălzire, un fel de cazan de tablă cu capac. Iar putea un nume, trebuie să vă spun, de care nu mai aduc aminte. Nu știu. Dar avea un nume atunci. Nu mai știu. Au trecut, gândiți-vă, aproape o jumătate de secol. Aproape 40 de ani. E bine, în această sobă au fost arse primele lui stacvete. Între straturile de rumeiuș, el a plasat micile făpturi fragile de lut, care arse la temperatură diferită, arătau unele sure, iar altele erau roșii. Ele erau rupate pe podea în picioare înaintea sobei. Și cu cuvântul inspirat al unui arheolog, le numesc astăzi soborul zeiței. Ceea ce uita era linia stilistică unitară. Nu știu unde este vitrina cu statele. Le vedeți? Așa arătau. Ceea ce uita era linia stilistică unitară a acestor statuete feminine. Nici vorbă de încercări, de căutări sau rateuri. Ele erau aceste lucrări, nici erau pur și simplu desăvârșite. Și asta a fost o revelație pentru mine. De format mic, ceramica lui puține incizii pe tubul tubular cu bază ovală, supra-înălțat, gustându-se spre sân și cu căpșorul modelat atent, îmi amintea de discuția noastră la Năsăut privind raportul cap și trup la bizantin. La unele din aceste lucrări rețineam poziția mâinilor deasupra brâului, care este identică cu acea figurilor cicladice. La unele din lucrări
constatam maximă evidență că aceste cunoștințe teoretice pe care Grigore le-a dobândit la institut au fost însușite de el și ele se răspândeau acum epipotente în actul practic al modelării Plutului ca o trează și activă cultură a opiului și a mâinii. Dar lucrul cel mai important aici este următorul fapt. Acum nu îl mai putea bloca nici un nu venind din afară. Plastica mică îi oferea benefic o zonă a deplinei independențe, deplinei autonomie. Și aici mai e încă ceva de spus. În aceste lucrări, Grigore Bradă se situează în contratimp cu gigantomania grecă. Când îngăduie o paralelă culturală scurtă în acest loc. Trăsăturile artei minoice, refuzându-și grandiosul, au surprins numeroși specialiști. Meșterii ceramist cretani, făuritorii extraordinarelor sigilii și autorii frescelor mici de la Knossos, care sunt desenate parcă cu peneța, se opun construcțiilor gigantice egiptene. De ce? Pentru că acești artiști minorici erau fascinați de viul mișcării trupului, de o zvârnire acum și de părul fluturului. Observați poziția capului la acestei mici lucrări. Sigur, există în arta minoică și un repertoriu al gesticii statuare. Ceea ce predomină însă este observația nemijlocită a realității, surprinderea spontaneității, care vivifică, învie imagini. Și ceva asemănător este descifrabil și în lucrările lui Grigore, mai ales în aceste busturi mici, cu sâni proeminenți, gâtul subțire, înalt, capul răsucit în stânga sau puțin în dreapta, cu bărbia ridicată a o brăznicie, un pic obrază. Deci avea ocazia să priviți aceste bijuterii pe care le avem acolo. Ce se întâmplă? Care este efectul unei asemenea modele? Aerul e pus în mișcare, începe să vălurească, să vibreze. Dansează, aerul dansează. S-a spus că ceramica este cartea de vizită a culturilor preistorice. Tot așa, plastica mică lui Grigore Bradă, care suie din transmisia culturii olăritului, a frământatului și modelării culturii, nu doar că îi definește apartenența la realul cultural, dar ea îi și identifică arta în felul unei clasicități a modernității dincolo de care Grigore n-a vrut să dea. El n-a trecut în construcții, să spun, postmoderne, pe care noi privindu-le ne punem întrebarea pentru Dumnezeu despre ce vorba. Ce vor să spun? E bine, hârtia, încărpinele, tușul și lucrul nu au fost singurele materiale cu care a lucrat Grigore Bradă. Lor li se adaugă lemnul și chiar. Eu nu știu ca el să fi turnat de bronz vreo lucrare. Și în cazul acestor materiale observ puterea intuitivă a mântuirii volumelor, care nu se abate decât rareori de la structurile lineare anterioare din curbe verticale, lor lăsând proprii valori plastice intrinseci. Când afirm asta, am în vedere atât desenul cât și sculptura, dependența lor de reflexele posturale pozitive. Aș zice că artistul Bradă s-a lăsat sedus de acest invariant antropologic, atemporal și care constituie un fel de fond al setului plastic. Acum, cu Grigore m-am întâlnit altă dată la Misița, tocmai schimbase locuința, locuia la oraș acum. Am mers împreună la Casa Pionierilor, undeva pe Odobescu și lucra cu elevi de toate vârstele. Nu știu de ce mi-a rămas în minte un atelier în care mesele, geamurile și fețele copiilor toate erau acoperite așa de o pulbere fină, albă. Gips, boală, nu mai știu. Și ca prindus m-a avut aminte de vocea lui care spunea unui tânăr care tot trebăluia la o bucată de lemn acolo. Zice, bagă de seamă, când iei din lemn sau piatră prea mult, nu mai pot spune la loc. Am înaintea ochilor lucrările lui lemn. Lovitura puternică și precisă a securiștii conferă portretelor lui
forță și spontaneitate. E așa că nu poți reveni asupra lucrării. Dacă încerci să o corectezi și să o perfecționezi, înseamnă să ruinezi și fluidul spontan. Cel străin de această artă ignoră practica îndârjită, îndelungă, aia care stă în spatele unei asemenea performanțe. L-am vizitat, am mers atunci la Regensburg și trebuie să vă spun că eram tot așa cum știam de acasă. Într-o hală mare, împreună cu alți doi însoțitori și ăștia tot din România, el decupa din scândură subțire, după un șablon, niște dinozauri mici care erau jucării la modă în vremea aceea. Ei, acești trei prieteni locuiau într-o cameră cu 3 paturi pe care erau aruncate hainele neolinguiale. Se mai găsea acolo o plită electrică cu 2 ochiuri și în marginea ei, pe măsuță, să lăfăiau farfuria de nici nespălate, o oală mare, o caniță, o tigaie unsuroasă și cutii de conserve goale. Nu mi s-a plâns nici de condiții, nici de tovarășii lui pe care mi-a prezentat. Ei nu inspirau încredere. Și Grigore mi-a povestit de o lucrare pe care tocmai o făcuse la Mănăstirea Carmelitelor, din Regensburg. El ce oprise acolo încearcă 2 statui care aveau să le înlocuiască pe cele din Evul Mediu, care erau desfigurate de ploi, acide și intemperii. El mai recunoscuse acolo măestria meșterului pietrar de acum câteva veacuri. În spusele lui Grigore vibra o solidaritate de breaslă care mi-a plăcut. În Grigore vorbea un meșter despre alt meșter. Și mărturisesc că nu l-am auzit niciodată gâlfind sau terferind munca unui coleg, nici măcar atunci când ochiul lui detecta incongruențe formale, să le numesc așa. Mă opresc acum la o lucrare a lui Grigore, neobișnuită, uitați atunci cu ce tabără de creație. Voi ne-ați spus unde anume la Măldura, o lucrare care m-a preocupat multă vreme. O consider unul din textele plastice cele mai grave ale lui și care privesc dialogul între volumele dispuse pe vertical și cele pe orizontal. Și analiza ei o pregătesc în rândurile care urmează. Ceea ce observ la unele sculpturi este un fel de încadrare a reliefului lucrării în chiar materia în care el a fost tăiat. El este cuprins acolo fără să depășească suprafața blocului. Posibile sunt mai multe interpretări la o asemenea lucrare. De pe fața paralelității vertical, cu bază dreptunghiulară, mă privește pe tipul unei adolescente în picioare. Închisă din 3 părți, ea nu se desprinde, nu iese din spațiul în care se află. E vorba de lucrare pe care am aflat ulterior, o lucrare care se numește Primăvara și care este expusă în curtea muzeului din Paris. Nu? Se află acolo lucrarea. Primăvara. Da. Și capul, ceea ce este interesant, deci acest paralelitic care ne arată numai pe o față chipul unei adolescente și trupul ei. E bine, chipul acesta are deasupra capului, iarăși o boltă mică. E piatra curbată deasupra creșterii. Și acum mi-am pus întrebarea. Presimte această adolescentă că părăsind acest spațiu, va fi prinsă în ciclul vârstelor, că va intra în vârtejul timpului, în vârtejul distrugător al timpului. Probabil că ea vrea să rămână acolo, în piatră, văzită, în dreapta, în stânga, în spate. Probabil. Cred că acesta e motivul pentru care, pe latura stângă acestui bloc de piatră, artistul a gravat vorbele. Vremea se aruncă. Cele 2 medii ale comunicării, sculptură și text, sunt solidare. Iar acum o altă tâlcuire. Uneori, când interpretăm, dăm vina în tip reflex pe condițiile istorice. Sunt de acord, fie. Dar e întotdeauna așa.
Chiar explică ele de ce artistul a optat pentru forma închiderii. Nu altă formă. Această formă a închiderii care dezvelește privitorului numai latura din față, frontală a trupului. Constat că, spre deosebire de alte lucrări, acum trupului liber, cum era înainte, i s-a luat aerul care le înconjura. Îmi imaginez un dialog cu Grigore și îl întreb ca și altă dată: auzi, de ce te-ai concentrat asupra acestei singure fețe a paralelității? De ce ai făcut asta? De ce ai pus în spate? De ce lucrarea e închisă în spate? E închisă în stânga, e închisă în dreapta, de un zid de piatră. De cine vrei să te apere astfel? Și poate că Grigore ar fi postat în acest fel. Într-adevăr, învelișul izolează trupul pe 3 late. Dacă pe de o parte acest înveliș subliniază solitudinea trupului, pe de altă parte el îi păzește demnitatea verticală. N-am eliberat din piatră corpul cu totul. Vreau să vă spun că aceasta este o idee a lui Rodin, care fiind întrebat cum sculptează, cum face. Deci e foarte simplu. Zice, eliberez o figură umană din piatră. Deci aceasta este sugestia acestei imagini, a eliberării din piatra unui corp. Da, într-adevăr, n-am eliberat din piatră corpul totul pentru că eu las materia cu puterile ei de rezistență să-și asume un rol ocrotitor. Un rol ocrotitor care ne ferește de vremea care se alungă și ne alungă. Dar cu această replică, vreau să vă spun, mă aflu dincolo de condițiile istorice, care n-au fost deloc binevoitoare cu modestia și decența artistului. Și acum o problemă de interpretare, de hermeneutică. Admit că și într-un caz și în altul interpretarea ia ca punct de plecare, desigur discutabil, această închidere într-un corset de piatră. Descrierea obiectivă a criticului de artă vede aici numai o soluție plastică, una ca oricare alta. Dar cu această grilă a lecturii eu nu mă pot împăca. De ce? Pentru că ea elimină hermeneutică. Nu mă pot împăca, nu pot fi decât parțial de acord cu ea. Și anume de ce? O lucrare mă agrăiește existențial. Mă atinge experiența aceasta de viață, atinge și experiența mea. Și eu sunt trecător ca și autorul operei primitive. A trebuit să continui cu o descriere foarte, foarte migăloasă a lucrării care m-a preocupat. Noi avem aici o imagine a ei, o lucrare aceasta de la Tabăra de Creație de la Munte. De un postament înalt sunt suprapuse, în lungul lor, asimetric, două paralelipipede de aceeași mărime, din piatră albă. În primul, fixat pe soclu, care și el este alb, este surprinsă lateral o figură umană culcată. În fapt, un relief care nu întrece suprafața pietrei. El este zăvorât, chipul în această masă. De menționat este că nici capul în stânga și nici trupul nu sunt individualizate. Ele sunt schemate redate. Forma convexă, geometrică, schematismul acesta genuin comportă un aspect generic. E bine, peste blocul acesta este așternut un al doilea paralelipiped și care închide imaginea concavă, vidă a acestui trup de jos, a figurii de jos. Interesant e că această urmă negativă tronează deasupra figura vie. Luate împreună ambele blocuri propun un joc între plin și vii, care oferă un câmp întins interpretărilor, cu care nu vreau să mă ajung. Această alternanță vicii. Și trebuie spus că ideea acestui joc o anunța ceva mai devreme schița de la pagina 18 a albumului. Un trup, amândouă sunt redate într-un singur bloc de piatră, însă puse de asta dată în picioare. Și eu m-am întrebat, zic, de ce Grigore nu s-a folosit de această imagine, trupul în picioare plin și alături de el, trupul acesta, forma negativă, trupul viu. Și eu zic așa, asta este explicația mea. Spațiul acesta lui produce
lipit de la plin, produce un dezechilibru. Și acest dezechilibru este greu de înfrânt. Da. Voi mergem mai departe acum spunându-vă că în această lucrare, unde figurile sunt în picioare, e, în afară de, are această problemă a echilibrului unei lucrări, are totuși o calitate de a face evident următorul lucru. Pentru că aici apare sensul ascendent al unei linii, al verticalului și la fel sensul ei descendent. Și aduce aminte de altarele mitraice, știu că și aici la Bistrița a fost descoperit așa ceva, altarele mitraice, cu scena uciderii taurului, pe care o încadrează două personaje, Tautes și Tautopates. Primul ține în mână o făclie, care este îndreptată în sus, făclia arde, iar în dreapta taurului care este ucis, un alt personaj ține făclia îndreptată din capul în jos. Este sensul, sunt cele două sensuri sau ambivalența verticală. Schița aceasta trebuie să vă spun că n-a fost transpusă în piatră. Cred că sculptorul va fi meditat la împerecherea prim și vii, pe verticală, care induce aceste echilibru de care pomeneam înainte. Suprapunerea celor două blocuri netele, cu o alunecare înspre dreapta a celui de jos și înspre stânga a celui de sus, paralelismul acesta rece al muchilor orizontale, iarăși plinul figurii de jos, fantoma ei vidă de sus, au pentru mine un semnificat funerar. Eu nu simt duhul stării de doliu în această lucrare. Să fi fost asta dispoziția sufletească a lui Grigore în vremea când o cioclea. Dominanta optică a orizontalei aici, rezultând din ansamblul elementelor acestora pe care le-am înșirat, îndreptățește întrebarea. Ce trăire și ce experiență de viață se ascunde aici? Trebuie să spun că nu știu. A fost afungerul unei premoniții, sfârșitului timpuriu al lui Grigore Poate. Lăuntricul personalității artistului se înscrie în gramatica linilor și a volumelor. O soluție plastică indică, pe lângă preocuparea tehnică, și o anume situare afectivă. Nu doar eu privesc lucrarea, și lucrarea mă privește. Ceea ce vine spre mine, mă atinge și comunică sensibilității mele, sunt acele valori ale semnului plastic care se constituie în amprentă și efect și urmă a interiorității artistice. Puținele amintiri desfășurate în aceste rânduri alcătuiesc mărturia unui proces creator pe care îl înțeleg și ca atitudine înaintea vieții și a morții. Pe acest suport, eu am așezat semnificația operei lui Grigore Bradă. Nu doar pentru că el m-a învățat mult din experiența lui de sculptor, ci și pentru că, în alte privințe, amiciția lui m-a dezobișnuit să privesc lumea satului, cultura orală, cu neîncrederea superficială a omului de la oraș, crescut la oraș, și care se află la răspândirea tuturor lucrurilor. Sunt lucruri pe care le-am înțeles mult mai bine. Întâlnirea cu Grigore a fost un dar prețios pe care mi l-a făcut soarta. Le-au rămas amintirea și pilda omului care se știa pe sine rânduiala mare în fluxul sacru al Diosului, într-un cinstea căruia Bradea n-a înălțat construcții care făceau gaură bolnavă în cer, ci a meșterit aici pe pământ, în curgerea voluptată a vremii, cuibul de pasăre, locul unde nasc viață și zbor. Titlul textului meu, din care o să vă spun decât câteva gânduri, e Nu ești dacă nu supraviețuiești. Eu nu sunt dispus să privesc cu atâta lejeritate lucrurile. Grigore a avut șansa să se nască într-o cultură care l-a dat pe Brâncuși și pe Paciule. Noi eram, din punctul de vedere al sculpturii, cel mai respectat popor al Europei. Brâncuși reușise să impună un ton
și să dea artei o linie care nu mai fusese, cel puțin din perspectiva românească, obținută la un asemenea nivel. Un alt lucru pe care trebuie să-l spunem. Grigore Bradea a făcut parte dintr-o generație tragică de sculptori. Să vii după Brâncuș, să ai și să nu prea ai profesori și să trăiești într-un context ca cel pe care îl povestesc prietenii mei, în care doamna primar, domnul primar, capiciile cuiva, poate să marcheze un destin, nu e un lucru prea ușor. Aș aminti câteva nume. În primul rând, viețile acestor artiști n-au fost foarte lungi. Unul dintre artiștii cu care Grigore Bradea seamănă în felul lui și despre care spunem cu relaxare și de veritate că era genial, mă gândesc la George Apostol, s-a stins și el între 50 și 60 de ani la Paris, emigrând și având lungi perioade în care fie nu lucra, fie că era obosit. Apoi, Vasile Gorduz este luat în seara zilei de 21 decembrie și dus la Jihlava, în 89, din piața Palatului. Vă puteți imagina că nu-i putea fi prea bine dacă era acolo în piața Palatului. Silvia Radu, Ioan Vlad, mulți dintre ei au emigrat în străinătate. Prin urmare, în interiorul acestei culturi, în care existau acești congeneri ai lui Bradea, trebuia să exigi, să faci sculptură, să-l convingi pe primarul, să ai material și să-ți depășești condiția sau să-ți onorezi talentul. Asta era un lucru foarte complicat. De ce spun că nu ești decât dacă îți supraviețuiești? Pentru că vreau ca de aici să plecați cu ceea ce cred eu că Grigore este și supraviețuiește. Dar până atunci o să facem câteva sublinieri în legătură cu ideile generale pe care domnul Cirea atât de frumos le-a surprins aici și în analiza cărora a intrat cu finețea unui literator, a unui observator fin și cu iubirea pe care i-a dat-o întâlnirea fericită pe care noi am avut-o. Eu cred că faptul că am avut șansa să ne întâlnim cei pe care ne vedeți aici și încă vreo câțiva, deci Giurdață care a fost pomenit, Rodica Barna și așa mai departe, a fost șansa noastră. E o comunitate, e o relație între destinele noastre individuale și comunitatea pe care noi împreună aici am făcut-o. Sigur că la început nu se vedeau aceste energii. Ele au crescut și sper să mai crească încet, așa încât în timp să putem vorbi despre un fenomen care s-a petrecut aici și pe care probabil că Virgil Ciomoș îl va descrie mai în detaliu. E limpede din punctul meu de vedere. Ne putem întreba ce este socialismul, ce a privilegiat el în legătură cu viața artistică. E bine să ne dăm răspunsurile noastre. Răspunsul meu e destul de trist și prefer să nu vi-l dau acum. Vă pot spune însă că Grigore, datorită firii lui puternice, țărănești, a capacităților lui și probabil a harului pe care l-a avut, a reușit să depășească multe din dificultățile pe care i le-a impus. Am spus și la vernisaj, cum să faci sculptură când tu ai unicul venit, 970 de lei, care este salariul tău de cadru didactic. Cum? De unde? Că ai găsit niște lemne pe marginea drumului? Că te duci vara într-o tabără unde, sigur, nu ți se comandă, dar ți se pune la dispoziție o piatră și ți se dă de mâncare.
Erai din țara lui Brâncuș, erai din țara lui Paciulea. Deci vă dați seama, în conștiința tânărului care a plecat în haine populare la Cluj, împreună cu mama sa îmbrăcată tot în haine populare, din Spermezeu, la școala de artă, ce frământări s-au fi întâmplat, ce lucruri extraordinare s-au putut petrece acolo. Acum, sensibilitatea artistică a lui Grigore Bradea, harul, cum i-am zis înainte, are o preștiință, am convingerea asta, acută a luptei permanente dintre materie, asta am învățat-o undeva pe dealurile Spermezeului și spirit, dintre static și dinamic. Iertați-mă că vorbesc în termenii ăștia, dar ăștia sunt termenii în care trebuie să vorbim când vorbim despre sculptură, dintre constrângere și libertate, a luptei dintre umbra întrupată a simțurilor, care era chiar el, și harul cu care a fost dăruit să modeleze. În legătură cu un gând pe care poftiți, haideți mai aproape, pe care Emil Cidal l-a spus mai înainte. Aș vrea să deveniți atenți, privind în general lucrările lui Bradea, dar mai ales aceste mici statuete, că încă din Paleoliticul superior, creatorul de imagini sau de obiecte imagini, cum sunt acestea, marcat cum era de autoritatea unei mentalități magice, aici avem de-a face cu o mentalitate magică, făcea mental acele mișcări în vederea izbutirii prin manipularea acelor imagini printr-o operație de cooperare oculo-audio-manuală, printr-o savantă modalitate de modelare. M-am întrebat de la cine o fi învățat Grigore lucrurile astea. Probabil le-a învățat de la cineva, sau dacă nu, darul a fost atât de puternic încât pur și simplu a scos din el aceste lucruri. Acestea sunt probleme, întrebări la care noi, cei care vom comenta cumva opera lui Grigore Bradea, va trebui să dăm răspunsul. Altfel, Grigore Bradea nu e din țara lui Brâncuș. Deci trebuie să ne gândim ce responsabilitate avem ca să mergem mai departe. Grigore Bradea vine din țara care a dat lumii pe cel care a spus, asta spune Schilerul, care a dat lumii pe cel care a spus: vă dau bucuria curată, din țara lui Brâncuș. Uitați-vă la toate lucrările lui Grigore și veți simți exact același duh. El ne dă bucuria curată, El ne dă, practic, un fel de a fi, despre care voi încerca mai încolo să aproximez ceva, să fac poate doar o metaforă, sper să nu fie doar atâta. Acum, sigur că ne-am putea întreba, bun, dar astea sunt niște lucruri mici, niște obiecte mici. Domnul profesor Cira a explicat care e raportul dintre cultura majoră și cultura minoră. Cum sunt civilizații întregi care se construiesc în jurul unor elemente mici, a unor amănunte mici, a unor raporturi dintre verticale și orizontale, că până la urmă, ca interpreția ai faptului plastic, trebuie să vorbim în termenii ăștia, care reușesc să pună în valoare opera ca atare. Cultura majoră și cultura minoră atârnă fiecare în felul său de structura specifică a omului care o creează și determină aceste structuri în funcție de vârsta la care autorul creează. Un anume mod de a reprezenta există la vârsta copilăriei, un anume mod de a reprezenta există la vârsta maturității. Raportul dintre
componenta figurativă pe care o vedem aici și cea abstractă nu e așa cum ne-am imaginat, ci e invers. Adică copilul funcționează pe componenta abstractă și maturul funcționează pe componenta figurativă. Alt lucru la care trebuie să devenim atenți în legătură cu aceste lucruri. Între cultura majoră și cultura minoră nu facem o categorică distinție de valoare, ci o distinție de structură. Mergem mai departe și spunem așa, că durabilitatea lor diferă în funcție de natura lor. Astăzi apreciem cu entuziasm, după cum vedeți, în postmodernitate, culturile minore. Culturile minore sunt privilegiate. Asta e bine, după părerea mea, sau în orice caz, e în slujba operei despre care vorbim astăzi. Cultura minoră se naște din necurmata improvizație și spontaneitate, pentru că până la urmă copilul Bradea, adolescentul Bradea, tânărul student Bradea, cel pe care îl vedeți în acele imagini, este un maestru al spontaneității și al improvizației modelatoare, plastice, ca și dintr-o totală lipsă de voință îndreptată spre perenitate. El nu făcea aceste obiecte ca să reziste în timp. Cred că ar fi foarte mirat să vadă că noi le privim acum, n-aș zice ca niște idoli, dar le privim altfel decât le privea el. Aș putea spune că el chiar se juca. Dar acest joc, înțelegeți-l în forma superioară. Tocmai de aceea aceste obiecte au șansa să dureze în statica lor vie pentru, să zicem, cultura română. Vedeți-le cum arată ele supradimensionate și prezentate în această expoziție. Unele dintre ele, cele mai monumentale, sunt cele mai mici, de fapt, de acolo. El vedea și monumentalitatea lor. Acesta este un dat special pe care artistul Grigore Bradea, în cazul nostru, l-are. Poate chiar din setea de a întrece un spațiu pe care îl putem aborda în timpul vizibil, nu reușește să se ridice la finețea, la splendoarea, la măreția pe care cultura minoră, cea a detaliului, o prezintă. Sigur că aici, cazul lui Bradea e unul special. Avem, în cazul acestor figurine, în cazul acestor lucrări de plastică mică, cum nici nu știu de ce le spunem plastică mică. Uitați-vă ce mare plastica asta. E o convenție care ne deranjează cel puțin în momentul ăsta. Au finețea pe care o au și cele din lucrările monumentale pe care Grigore le-a lăsat în taberele de artă plastică. Atâta că acelea, după părerea mea, se originează în cu totul altă zonă. Acolo ele vin din arta romanică, din romanicul timpuriu. Și putem dezvolta, eu o și fac asta, cum, de exemplu, fiecare din acele ziua și noaptea nu sunt supradimensionarea acestor figurine, ci sunt figurile din coloanele din bisericile romanice ale începutului evului mediu timpuriu și apoi continuate în gotic și așa mai departe. Așa încât, și aici fiți atenți, Grigore Bradea, cel care lucra la monumentul de la Regensburg, era un german de limbă română care se juca acolo pentru că era din meseria lui, era din darul lui, era din același tip de reprezentare pe care îl avem și la Piatra Neamț, și la Mărgura și în altele din încercările lui. Ce mai trebui? Ce cred că se întâmplă cu aceste lucrări? Ele
reprezintă linia interioară a sufletului lui. Până la urmă, Grigore Gradea, prin modelajul său, exaltă în felul lui preistoria. Ne spune asta Lucian Blaga în trilogia cosmogonică, că, de fapt, din când în când în istorie, popoarele și mai ales spiritele artiste exaltă culturile preistorice, bravează faptele spiritului care au avut loc în faza aurorală a omenirii. Așa încât eu, de exemplu, acestor lucrări cu care cred că Bradea face istorie, le spun fecioarele, zeițele fecioare, cum le spune Emil, și sigur că aici intrăm într-o mitologie cu totul specială a fecioarei. Dar până atunci, aș vrea să pun niște accente în legătură cu personalitatea lui Grigore. Grigore Bradea, cei care l-ați cunoscut, mă puteți confirma sau infirma, nu era un om pitoresc. El era un om grav. La rangul talentului său, el nu avea cum să fie pitoresc. În toate manifestările lui, el nu era decât un om solemn. Avea un soi de solemnitate a lui, care, când nu simțea nevoia să intervină, se manifesta prin tăcerile lui. Tăcerile lui Bradea erau extraordinare. Nu erau vulnerabilitățile lui, erau forța lui, dar își păstra o reținere anume în fața lumii. Lucrarea lui, în ordinul vizualului, era căutare personală în aceeași măsură în care era inițiere. Nu era, după părerea mea, spontan, căuta continuu, nu era vizitat de inspirație, ci supunea modelajul și ciopitul unui efort continuu, rațional, metodologic, ca și căutarea de adevăr în general. Sigur că eu am zis înainte că avea elemente ca să zic așa, de gesturi prefabricate, de gesturi învățate încă din copilărie. Dar acestea, după cum vedeți, se duc încet în timp și se maturizează, se perfecționează așa încât la un moment dat toată silueta, toată gestica, toată verticala asta extraordinară își capătă frumusețea și suplețea ei. Ce e interesant de observat e că, deși nu a avut ucenici, toți am gustat din harul lui Grigore Bradea. Ar mai fi de observat că prin acest mod de a gândi forma, Grigore Bradea era un european. El, practic, din punctul de vedere al spiritualității pe care o slujea, era, pe de-o parte, țăranul de la poalele Țipleșului, din Piemontul Țipleșului, dar în același timp avea, cum ziceam, preștiința acestor forme de neolitic târziu. Nu era indiferent religios, nu era nici practicant religios, respecta însă, și asta e de văzut, ordinea naturală a lui Dumnezeu. Simțeai în Grigore că este respectuos și pios cu ordinea naturală. Despre vulnerabilitățile lui Grigore, care și ele au fost nenumărate, nu e locul aici și momentul acum să vorbim. Ce pot însă să vă spun și să vă atrag atenția este că o parte din sufletul material al lui se află în aceste obiecte, în aceste lucrări. În toate documentele le-am luat în mână, filă cu filă, în toate documentele am identificat ceva din sufletul lui, cu toate frământările și cu toate căderile pe care toți, până la urmă, le avem.
În legătură cu Fecioara, în legătură cu care vă voi arăta un film de 10 minute, pot spune următoarele lucruri simple. Imaginile și simbolurile grafice și ale formelor spațiale pe care le compune Grigore Bradea reprezintă gramatica și sintaxa unui fel de metalimbaj prin care ni s-a transmis un întreg sistem de gândire mitică. Deci, din punctul meu de vedere, avem de-a face cu gândire mitică. Simbolurile, desenele și formele sunt, cum vă spuneam înainte, rareori abstracte. Ele sunt, în general, figurative. Realismul lor grafic este în strânsă legătură cu natura și pot fi puse în evidență prin feluritele contexte și asocieri simbolice. Aici vă atrag atenția în legătură cu personalitatea lui Grigore. În timpul în care Grigore crea, și crea așa, congeneri ai lui, nu atât de talentați ca el, și nu cei pe care i-am pomenit înainte, compuneau abstract. Grigore nu avea nicio sfială, ca și Gorduz, ca și Silvia Radu, ca și Apostol, să compună simbolic, unii dintre ei chiar folosindu-se de simbolismul creștin și figurativ. Asta a fost, după părerea mea, condiția supraviețuirii operelor. În legătură cu Fecioara, eu descoper aici 3 ipostaze ale ei. Fecioara are sarcină cosmogonică și de hrană, de a hrăni, are sarcină de naștere, de a da viață, și are sarcină de regenerare, deci tot prin naștere. Aceste sarcini se asociază în această ținută a lui extraordinară, care doar către finalul deceniului de viața lui Grigore de 40 către 50 de ani, capătă formele astea baroce, dansante și oarecum mai complexe în mișcarea lor. Ce mai trebuie spus, și după aceea ne putem opri să vedem filmul, este că în ceea ce privește pe Grigore, formele seriale sunt program de creație și nu sunt accident de creație sau nevoie de a eu știu, face aceste lucrări pentru a le folosi ca daruri sau ne-am putea vulgariza într-un mod groaznic. Nu. Pentru el, fiecare din aceste forme sunt studii în care, serializând, el duce mai departe și dezvoltă mai departe forma. Formele pe care le-a descris domnul profesor Cira sunt aici, sunt cele de la Unirea, din soba aceea de Rumeguș, de la început, dar avem și formele extraordinare care merg până la formele din piatră din perioada cea mai târzie. Ce-ar mai fi de spus? Că în legătură cu spațiul expresiv pe care îl creează Bradea, el funcționează atât în materiale dure, și mă gândesc aici la piatră, pe de o parte, când mă gândesc la cele dure, cât și în materiale moi, și mă gândesc la lut și la lemn. Deci el era conștient atât de virtuțile lui lucrative, cât și de marile absențe. De aceea, până la urmă, din fiecare din genurile artei sculpturii, el ne-a lăsat mostre. Materialele din cele dure, din seria durelor, produc lumină, celelalte, cum e lutul, aduc lumină, aduc în interior, sunt expresia a interiorității. Aș vrea să ne uităm la filmul pe care vi-l prezint și după aceea îi dăm cuvântul lui Liviu.
ce-ți vreau de las un las. Les serres encurades somnien el seu blau i el gest brau de les Era programată o intervenție în 3-5. Trebuie să spun o parte arhitectonică acestei intervenții, pentru că dacă există un spirit care ajută întâlnirea noastră, și acesta este spiritul literară, și poate să ne anumite atunci, profit de cel pregătit pentru a încerca să vreau o continuare. Da, sunt mai multe feluri de a fi împreună. Noi am fost împreună, în primul rând, pentru că fiecare dintre noi lipsea ceva. Și cel mai simplu și mai consistent fel de a rămâne împreună este să punem aceste lipsuri împreună. Pentru că o conviețuire durează dacă este indeterminată, adică dacă este neterminată. Asta a făcut ca unii dintre noi care fuseseră filosofi, cum eram eu, să scriu despre Nikita Stănescu mea culpa.
Emil să se aduce de pictură și de comentarii de artă plastică. Oliv, de asemenea, să lase boema și poate nu cu totul poezia. Cu Grigore însă se întâmpla ceva, cred, în plus, era și mai în vârstă decât noi, poate mai matur din acest punct de vedere. Pentru că putem vorbi în ce privește de un fel de a fi împreună cu noi, el fi împreună cu încă cineva. A remarcat tăcerile lui și oarecare solitudine în felul în care se dăruia totuși celor din jurul lui. Retroactiv, pentru că retroactiv ne dăm seama de ceea ce s-a întâmplat. Era ceva care se întâmpla cu el, poate nici el nu știa, atât de dăruit, ca să spunem așa. Era un fel de a fi în ascultare. Și nu era vorba de ascultare numai a interlocutorului, ci era vorba de un fel de atenție pe care o acorda unei interpelări, unei voci inaudibile, până la urmă, căruia cu toții încercăm să-i răspundem în fel sau Deci, aș spune că lucrările lui nu sunt expresia vocii Grigore Bardea, ci încercările lui de a răspunde acestei voci inaudibile pe care nu putem să spunem mare lucru, nici de unde vine, nici a cui este, și care îl pune într-o situație foarte dificilă pentru el însuși. Altfel spus, răspunsul e întotdeauna parțial și de aceea serial. E o experiență, a spune, nu numai care conduce spre mit, ca un orizont de așteptare, ci care conduce la o experiență personală, în primul rând, a asumării acestei lipse, acestei absențe a ecoului, practic, unei voci care s-a stins și pe care n-am prins-o, care apare, între altele, și în orice experiență spirituală autentică. Mă gândesc, de exemplu, la psalmul lui David, unde prorocul spune: Iahve a vorbit odată, iar eu am auzit de 2 ori. Altfel spus, nu putem primi în față ceea ce se spune. De aceea trebuie să rămânem veșnic în această atenție, în această ascultare pe care Grigore avea aproape tot. Pentru că ceea ce devine răspunsul nostru este un discurs. Adică o repetare în încercarea noastră de a ne adecva acestui apel. Poziția pe care o are Grigore, cred că ai dreptate, aceeași lucru am remarcat și eu, se schimbă la un moment dat. Poziția nu numai plastică, tematică plastică, ci și poziția lui existențială. A invocat la un moment dat jocul implicat în acest răspuns serial, în această lănțuire care nu se mai termină. Nu e vorba, evident, de un joc de copii. Altfel spus, odată ce am trecut de copilărie și odată ce am intrat, deci într-un anumit limbajul plastic, de exemplu, originea nu mai este pentru noi gângurea la copilului, ci este chiar mitul. Altfel spus, ceea ce simțim că am pierdut, paradoxal, este nu că am căzut din pântecul mamei, ci că am căzut dintr-o altă lume, din mit. Și nu e vorba de mitologie, ci e vorba de ceva inexprimabil. Mitul este inexprimabil. Noi încercăm să-i dăm curs, adică un discurs. Și asta este demnitatea omului, de a răspunde acestui apel. Indiferent de situația concretă, de a fi fost șef de promoție, ajuns la mirea, etc.,
Era o bucurie în el, era o siguranța de a fi auzit acest apel. Deci era această mai întâi întoarcere spre origine, spre ceea ce reprezintă o imagine care nu este interpretabilă. Asta se numește un simbol. Simbolul este ceva care nu poate fi, care întotdeauna are un rest de interpretare, care rezistă interpretării. Și deci, după părerea mea, această primă perioadă a creației lui Grigore, care îl situează pe el într-o postură existențială de a se lăsa interogat de mit și de a încerca să-i răspundă în felul în care, cu toți am remarcat, se creează un fel de arc temporal vis-a-vis de neolitic. Toate figurile astea pot să fie niște mici altare neolitice la purtător. Ele sunt monumentale pentru că au valoarea unui altar. Și sunt la purtător pentru că numai popoarele nomade au creat monoteism. Cele care au fost politeiști. Există însă un moment când discursul artistic ajunge la limitele proprii, la limitele limbajului însuși. Ajunge, altfel spus, la moartea limbajului. Și cred că, încă o dată, cea de-a doua parte, sau măcar o parte din lucrările lui Grigore, inclusiv cea pe care ai interpretat-o de la Mălgura, asumă un fel de expresie din interiorul limbajului plastic a ceea ce ar însemna moartea lui. Ar însemna depășirea lui într-un fel de, se spune, tăcere vorbitoare. Nu e numai o tăcere, nici nu e gângureala copilului care nu spune nimic, nici nu e mitul care e mitos, adică mut. E o tăcere vorbitoare, așa cum un mormânt poate fi vorbitor. Dispunerea acelei lucrări pe două, un pozitiv și un negativ, e ceva care deja marchează arta romanică creștină. Spun creștină ca să fie precis situat acest punct. Dacă ne uităm la foarte multe dintre tablourile și chiar iconologia din acea perioadă, mai ales la cele, la imagini legate de cei morți, imagini însoțite de chitară. Da. Întotdeauna e vorba de o mișcare ascensională a sufletului care, țineți minte, la orice mormântare, la auziți pe Sfântul Pavel, care spune să nu fiți proști ca ceilalți, neștiutori ca ceilalți. Toată lumea va intra în acest ispas. De ce? La Grigore mi se spune de ce, și se mai spune și în Evanghelie. Iată deci un Grigore care nu e numai inspirat de vocea, de interpelarea mitului, ci într-un fel de restituire într-un limbaj artistic, ceea ce ar putea să fie mitul copilăriei, care nu are nimic de a face cu copilăria, de fapt, inspirat de ceea ce se spune a fi locul dinainte pregătit. Ființa umană este o ființă divizată, o ființă împărțită între ceea ce știe ea despre ea și ceea ce nu știe despre ea. Ăsta este miracolul de nedescris al ființei umane. Nu e ceea ce numai ea știe despre ea. Este un mister, cu alte cuvinte. Iar acest mister ne atrage spre el. Unii sunt atrași de el înainte de a muri. Cu toții vom fi atrași. Datorită acestei șanse de a muri. Nu știu dacă o mai avea, pentru că dacă modificăm codul genetic, s-ar putea să nu mai putem muri. Deci să ratăm această șansă. Deci, eu mă voi sui, spune Iisus, și voi atrage totul la mine. E bine pentru voi ca să
Mă urc pentru a pregăti un lăcaș. Acest lăcaș este negativul care ne așteaptă. Este locul gol care ne așteaptă. Este propriul nostru sine, nu? Pe care nu mai trebuie să-l ascultăm, trebuie să-l deschidem acelei voci care ne interpelează. Bradea se purta cu noi într-un fel foarte paradoxal. Era atât de plin de dăruire și în același timp era solitar. Era cu noi, era împreună cu noi, dar era împreună și cu această voce, cu această, care putem să-i spunem, vocația lui. Vocația lui era de a asculta această voce. Iar asta îl situa într-un punct în care toate celelalte trebuiau să fie deconectate. Toate celelalte trebuiau să fie ținute la distanță. Era un fel de grație, un fel de gratuitate care aproape că asuma executul ca preț plătit pentru a menține această avere. Asta ca să înlănțui cu ceea ce s-a spus deja și să revin la forme ratate de a fi împreună. Formele care sunt propuse de societatea noastră contemporană, care nu mai găsește în ea însăși acest indicibil, această tăcere vorbitoare, care ne adună pe noi toți, care face să nu mai terminăm să discutăm unii cu alții, nu pentru că nu e așa, ceea ce e de răspuns aceste interpelări, fuge. E ca un ricoșet. Nu ne putem opri. O societate nu poate funcționa fără acest loc gol din fiecare. Un loc gol în care îi facem loc celuilalt. Dacă acest gol nu există în fiecare dintre noi, și în cel mai rău caz, el poate fi făcut printr-o rană, pe care trebuie să o asumăm. Țineți minte că în Vechiul Testament, Iacov a învins pe înger în momentul în care a acceptat rana. Asta este victoria lui Iacov în lupta lui cu îngerul, faptul că a acceptat o rană. Adică a acceptat o lipsă, asta înseamnă. Ceea ce ne unește pe noi toți este că ne lipsește ceva tuturor. Celălalt ne lipsește și un celălalt, cu majusculă, nu? Care ne interpelează și ne invită la un răspuns. Un răspuns care, vă rog, în cazul lui Grigore, e supra-determinat de har. Astăzi însă noi avem, de exemplu, unei societăți a profesiilor, de exemplu. Ne putem asocia pentru că suntem profesori, pentru că suntem studenți, pentru că suntem fani ai echipei de fotbal. Adică ne asociem pe criterii determinate. Nu înțelege niciodată cu elevii sau studenții și invers. Interesele sunt diferite. O astfel de societate poate fi societate corporatistă, neoliberală. Am spus, cine strigă mai tare, cine prin greva pe care o produce implică mai mari catastrofe în privința celorlalți, câștigă. Altfel spus, cine are bomba care distruge totul, e cel mai puternic. O astfel de societate nu poate să țină împreună pe seminii ei decât prin violență. Altfel spus, o societate sindicalizată, o societate corporatistă, fiecare trebuie să fie membru la ceva, curriculum trebuie să scrie membru al societății cu tare, membru al asociației cu tare, al Uniunii cu tare și mai departe. Toți încercăm, mai mult sau mai puțin, să intrăm cu o anumită etichetă în societate, prin o anumită determinare. O astfel de societate, încă o dată, nu poate fi ținută la un loc decât de o violență din ce în ce mai mare pe potriva violențelor celorlalți. De aceea cred că, dacă vom continua așa, ajungem la dictatură. Anarhia, care implică războiul tuturor contra tuturor, conduce la dictatură. Deci, de la anarhie la dictatură e un singur pas. Logic. Logic. Eliade notează asta în jurnalul lui. Pasul următor va fi dictatura și mafia NATO.
Da, deci un postmodernism prost înțeles în sensul că totul este valabil și echivalează cu tot. Nu? Nu mai există diferențe. Nu mai există diferențe în sensul că nu există lipsa unei determinații în raport cu cealaltă. Asta conduce până la urmă la cine impune determinația ei, cine impune felul în care este mai tare, din diferite puncte de vedere. Ori, asta mai înseamnă că indivizii care compun asemenea societate sunt, le-am spus deja, indivizi, sunt nedivizați. Sunt ca niște pietre neprelucrate, care nu au divizare, care nu au niciun fel de gaură, nu au niciun fel de fantă, niciun fel de breșă, nu? O burfantă a lui Nikita. Mai mult decât atât, nu mai suntem nici măcar în modernitate. Deci e o regresie culturală, e o regresie de civilizație. Pentru că omul modern era definit ca fiind cel definit de Sfântul Pavel, culmea. Dacă luați Max Weber, Etica protestantă și Spiritul capitalismului, acolo se spune clar, un om modern este cel definit de Pavel, care ce înseamnă? Un om care are determinație. E bărbat, femeie, muncitor, patron și așa mai departe. Dar nu e creștin dacă el nu ia distanță față de această determinație. Dacă eu mă port ca profesor și cu fiica mea, și cu mama mea, e o mică criză de paranoia. Deci nu voi putea niciodată înțelege pe celălalt. Faptul că nu ne înțelegem pe noi înșine, ne adună pe noi toți. Faptul că golul nostru din interior e proiectat în afară sub forma unui forum liber, unde nimeni nu locuiește, aceasta face o societate. O societate nu este promulgată, această agora, acest spațiu public, nu are loc dacă cei care vin în acest spațiu public n-au loc în ei. Dacă nu există un forum interior, nu există forum exterior. Această distanță pe care noi trebuie să o luăm față de determinația noastră, față de statutul nostru profesional, sexual, religios, determinat și mai departe, poartă numele la Sfântul Pavel de Klesis, în versiunea grecească a epistolelor. Klesis. Înseamnă vocație, profesie. Omul de profesie nu este cel care are o profesie determinată. Omul de profesie este Grigore Bracă, care are distanță față de vocea pe care o aude și încearcă să-i răspundă într-un mod serial, adică niciodată definitiv, adică creativ. Omul modern este un om divizat, care are auzul unei voci care îl invocă, căreia îi răspunde în felul în care trebuie să se omologheze celui care interpretează. Ori cel care interpretează este creatorul. Dacă vrei să fii asemenea celui care te-a creat, trebuie să fii creator. Acestea sunt cetățenii moderni, care asumă spațiul public și care în spațiul public aduc ceva nou. Așa a început capitalismul. Băncile au investit în creativitate. Nu în altceva. Nu în imobiliar. În mobiliar. Atâta vreme cât încă o dată monoteismul este creația unor popoare nomade. Banii trebuie să circule. Noi suntem în criză de lichiditate. Deci, așa sunt lucrurile, adică nu prea bine. Mai fac o singură remarcă. De la Klesis se compune cuvântul Eclesia, care înseamnă biserică, adică poporul lui Dumnezeu, adică poporul celor divizați, care au o rană în ei, care fac loc celorlalți și care pot să se despartă de ceea ce înseamnă limba de lemn, proiectele de lemn, conceptele de lemn și așa mai departe. Am ajuns într-o situație de-a dreptul incredibilă. Grigore crea fără niciun fel de proiect, fără niciun fel de finanțare. Astăzi nu pot să pretinzi că ești artist consacrat
Dacă nu prezinți un proiect determinat să fie clar ce cer, și eventual te conturile să facă la centimetru. Astăzi, presupunem, pretindem că putem practica o artă de tip happening, programând un happening la data cu tare și ce este o contradicție în termeni. Happening înseamnă ceva întâmplător. Nu poți să programezi la data cu tare, veniți că vă prezint un happening. Această grație, această gratuitate pe care noi cu toți în seara asta o raportăm din Grigore Baraga, face ca să-mi amintească de primele luni în care familia s-a mutat pe strada Trandafirilor, când Grigore își mobilase apartamentul, desenându-și mobila pe pereți. Nu știu cât de reală urma să devină această mobilă, dar imaginarul lui Grigore este mai real decât orice.